Consiliul Național al Audiovizualului a sancționat cu amendă de 20.000 de lei postul de televiziune Realitatea Plus, întrucât în cadrul edițiilor din 22, 23, 27 și 28 noiembrie 2023 ale emisiunii Culisele statului paralel, la adresa unor persoane au fost prezentate fără respectarea principiului audiatur et altera pars o serie de acuzații nedovedite privind fapte sau comportamente ilegale, situație de natură să afecteze libera formare a opiniilor publicului și să prejudicieze dreptul la imagine al persoanelor. Potrivit articolului 3 din legea audiovizualului, toți furnizorii de servicii media audiovizuale au obligația să asigure informarea obiectivă a publicului prin prezentarea corectă a faptelor și evenimentelor și să favorizeze libera formare a opiniilor. Conform dispozițiilor articolului 40 din Codul Audiovizualului, în virtutea dreptului la propria imagine, în cazul în care programele audiovizuale aduc acuzații unei persoane privind fapte sau comportamente ilegale ori imorale, acestea trebuie susținute cu dovezi. Persoanele acuzate trebuie contactate și invitate să intervină pentru a-și exprima punctul de vedere. În cazul în care acuzațiile sunt aduse de furnizorul de servicii media audiovizuale, acesta trebuie să respecte principiul audiatur et altera pars. Respectarea acestui principiu presupune condiții nediscriminatorii de exprimare până la finalul aceluiași program în cadrul căruia s-au făcut acuzațiile. În situația în care persoana vizată refuză să prezinte un punct de vedere, trebuie precizat acest fapt.